Ați văzut și dumneavoastră, sunt schimbări substanțiale în ceea ce ține de curățirea albii râului Bâc pe acea porțiune despre care am menționat. Este vorba de Mihai Viteazu Federeaului. Se lucrează pe segmente și pe sectoare. Ați văzut cât de mult era înnămulit râul pe de-o parte, ce creștea din straturile de beton, de facto. Cu cât înțeleg eu, sunt zeci de ani de zile de când nu s-a intervenit. Urmează astăzi ca proiectul pe Bâc să fie unul dintre prioritățile primăriei municipiului Chișinău, ca și proiect ecologic, ca și proiect de mediu, ca și proiect de protecție până la urma a zonii adiacente străzii Albișoare, care urmează să intre în reparație, așa cum vedeți dumneavoastră, plenară. Astăzi este prima zi de lucru la evacuarea acestor borduri, după care fiecare pe domeniul său de competență va interveni. Panouri date jos, stații care urmează să fie reabilitate, trotuare, borduri și nemijlocit carosabil. Avem și lucrări pe care le-ați văzut cu toții, ținând cont de necesitatea intervenției pentru apeduct și canalizare. Este un proiect mare pe care am conectat acum apă canalul să le realizeze ca și lucrări. Și aceste țevi se schimbă în prezent, după care am convenit și la nivel de interinstituțional cu termoelectrica, că ei vor interveni pe partea lor de lucrări și ceilalți deținători de rețele. Eu sper că până la sfârșitul anului să fie absolut totul dat în exploatare și să avem o stradă nouă, să avem albea râului Bâc curățată, să avem un proiect care putem să spunem că l-am depus pentru finanțare externă sau internă. Vom examina orice opțiune în acest sens de amenajarea albii râului Bâc și să avem mai puține probleme în această zonă a orașului. Ne cerem scuze pentru disconfortul creat. Cu certitudine vor fi mai multe complicații legate de trafic și aici sau în alte zone ale orașului trebuie să ne mișcăm înainte și chiar dacă este un pic neplăcut, se creează ambuteiaje, sunt alte lucruri care creează disconforturi, vă rugăm să fiți cât se poate de toleranți. Lucrările trebuie să continuă și aceste lucrări trebuie să fie făcute în termen.